Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din Midificul și minunatul, mă rog, primul episod. începem o minunată nouă serie. Ce tot sunat. Și Bia, unde ești tu? ești la roșu? Nu, eu sunt la verde. Eu sunt aici. M-au văzut. Poți să stop așa? Scuzați-mă, salutare toată. M-a omorât. Voi filma împreună cu Bianca, verișoara mea. Fac ceva de 310 verișoară. Un nou joc. Un nou minigame. E prima oară când îl încercăm. Da, sigur. Și sperăm să fie mișto. Să speri. Uite, nu mai e nimeni pe aici. Suntem toți de noi săraci. Am omorât pe cineva, dar merge foarte greu și nu-mi place toată treaba asta. Mă mut la cop. De ce? Să te pot omorâ. De nu mă omor. Mă rog, mut înapoi. Robert. Gata. A fost foarte greu, să știi. E greu de jucat. Mai ales că ți se mișcă ca de căcat. Nu văd fără. M-a urât. Țiganii. Mi-a dat frate așa gen în cap. Piom. Pierul. Să-mi cumpăr astea, gata. Record. Da, cum am arăt? Chiar să cu el. What the hell? Mamă, dau cu bazuca, m-am enervat. Eu atent cum omor 3. Mă rog. Stai bă, că era pe aici unul. Stai bă, la știu. Am dat cu bazuca și de ce n-a dat? Uite, ăla cu sniper. M-a omorât, frate, dar eu nu am omorât pe el, știi? Opa. Eu trebuie până pe clădire, măi. Crezi că nu te văd? M-a omorât tot. Mă omorât pe unul. Vezi? Da. Bibilica kill new player kill Bibilica. Uitați-vă și voi cât larg merge. Nu pot să-l omor pe ăsta din fața mea. Gata, am reușit. Ai văzut? Deci cum da țăranul, bă? Deci eu mă mișc într-una și în alta, el stă pe loc și dă în mine. Da, și ăsta la fel a dat. Să-mi bag piciorul și de la fel. Pă la spate! Celălalt nu știa de ce ia de meci. De ce s-a deconectat? Nu pentru că eram doi pe el. Poți să merg cu shift-ul? Dar nu există shift-ul în acest joc. Este. În fine, nimeni nu moare. Petrecerea întâlnim. What the hell? Am dus parta kill. Ok. Să băgăm aici ca să facem gluanțe. Sunt în bază la aici și a apărut unul în spatele meu. Să mă omor. În fața ta mea. În spatele meu. Pe mine. Hack. Da, bagă zic că e. Ok, ne luăm chestia asta care e super faină. Bazuca? Nu, frate. Nu bazuca. Sniperul? Sniper pistol, cred că da. Da, mă! Se mișcă ca de căcat. Da, mulțumesc, măi. Stai bă, pe aici. M-am enervat, dau cu bazuca, pe bune. Fii atent. Ok, 31 la 36 este online, este global. Semafor global. Doamne, hackerul. Fii atent, bă, dar asta mă nimeri. Cum mă nimeri? Poți să-mi spui și bazuca și nu l-am omorât. cu bazuca? Da. Cu bazuca ai dat? Da, probleme. Cu bazuca? Da, ce Nu mai auzit vreodată de bazuca. Da,
Am uitat să vă spun câte ceva despre acest joc. Mamă, dar n-aș Oh my god, dau cu brazuca. Cu brazuca? Cu ce stă cu brazuca? Eu uite-o. Cu brazuca? Cu brazuca, da? Bine că n-am zis cu brazuca. Mamă, uitați-vă și voi cum se mișcă. You are died. You are dead. Nu contează acum. Harry shot, nu? N-a fost Harry shot. Robert Biblica. Oh my god, ce e acolo? Biblica calni player. Tu ești bazuca. Tu ești bazuca, bine că tu ești bazuca. Bom! Hai, dă bine tu. Nu am dat tu bine, așa, bravo. Uite, mă, cum le dea cu bazuca. Stai că mai pot să mai merg. Și voi muri dacă nu pot să fac. Bă, mi s-a blocat. Stai că trebuie să încarc. Gata. Frate. Bine că uite și tu cum merge. Cam așa. Mamă, e 51 la 47, că am făcut bia kill-uri în bază. Nu era bia, era stimot. În bază? În bază. Dar nu făceam în bază la mine kill-uri. Acum nu știu dacă și-am vrea viața. Probabil știți gluma aia cu dacă când viața îți dă lămâi, fă limonadă. Probabil. Ia uită-te și tu! Bianca, ai văzut? Nu. Păi erai chiar lângă mine. Și eu eram ascuns complet și mă... A, tu erai ăla. Da. Oi, bă. Ăla se întreba... Kill some... Kill Bibilica. What the fuck? Ia uite-l și pe ăla cum ce dă. Cum ce dă? Cu ce dă, pardon. Cum ce dă? God. Ei, clar, toți. Foarte rare. La orice Sami... La orice joc care Sami pierde și e un jucător mai bun contra lui, e clar. Frate, că dau mie și tot nu murea. Oh my god. Oh my god. Nu știm partida. Mie îmi spui. Da. Am murit. Da. Este. E 64 la 60. N-am închis și s-a închis-o tati. Adevărat, eu mor de cald aici. Uite ce știu. Ce? E 65 la 63. Dar cu ce dă-mi? Mamă, mă scuzați că ați văzut zidul, dar eu n-aveam ce face. Poftim? Nimic. Vezi că vine unul pe scară și te omoară. Pe mine sau pe tine? Eu pe unul. Eu ce vrei mai să gamer. Ethel gamer. Eu l-am omorât. Nu. Oh my god. Ești ce bun mă. Foarte bine. Ok, mi-au transpirat mâinile. Hai mă, cu bum. Cu bun. 68 la 67, deci meciul acesta este foarte strâns. Îmi bag ei? Cum omor? Poți să-mi spui și mie? Nu știu. Cum?
enervează tot 71 la... Bă, stai, nu se mai duce acolo, că iau. Am murit. Nici de la 70. 71. Da, mă scuzați, domnul. Sper că nu am văzut că trece prin glot. Eu trebuie să mă Ai văzut cu bazuca. Cu bazuca l-am văzut. M-am făcut un kill în bază la ei. Tot ăsta AFK. Vezi, sus. Shift. Cum să nu mai am bani, frate? N-am, cum să n-am bani? Vezi, în spatele vostru. Știi că nu mai am bani. Ce? Nu mai am bani, uite, că vreau să cumpăr, n-am. Am lac. Ok, scuza-mă. Mai am 4 bănuți. Mai am 4 bănuți. E 79 la 78. Mai avem nevoie de un kill. M-a omorât. Doamne, cum moare așa? Aveți grijă că... Ai grijă că... Dacă... Yes! Ui! Yes! Am făcut timp. Asta înseamnă să fii mafia. Ia, cine a fost pe primul loc la noi? Nickname. Tu ai fost pe ultimul loc. Da, am cel mai multe kill-uri. Mă rog, ai câștigat banda? Da, din că stai că nu vedem din cauza... Nu mai nu. Tu vezi. Nu apăsă pe lângă. Ok, hai să avem mai gift. Bani să fie. Prima 12 minute. Ei. Money, 910 aia. Aici, please, acolo, nu mai mergi, nu.